Ok, și bine v-am regăsit la primul videoclip de gaming. Da. O să luăm niște lemn. E primul videoclip de gaming. Știți că eu făceam short-uri. Este primul meu videoclip de gaming. Dacă nu iese bine, o să mai fac gaming. Bine, de fapt depinde de voi. Dacă vă place. Depinde de voi dacă vă place și dacă vă place, vă dați seama că o să mai fac gaming. O să mai fac gaming dacă vă place. Dar am ales și eu cel mai mare copac. Oricum, mă lase singur. Dacă vă uitați, era singur. Asta nu o să fie chiar atât de lung, adică nu vreau, adică nu o să pup, pentru că mai încolo la 12 să fiu la școală, gen. Mă scuzați de lag. Mi se duce vocea, dar nu știu ce. Așa. Să ne facem lemn. Mă scuzați de lag. Telefonul meu nu e chiar pentru gaming. Cred că am zis de 2 ori, scuzați pentru lag. Ok, o să fac un topor. Gata. O să mă moară. O, mâncare. Așa. Așa. Bun, hai să minăm. Mergem la minat. În episodul viitor cred că o să facem o casă. Deocamdată
Noi ne stilesc. Vamos aici. Așa. Spargem totul ăsta. M-am dat. Nu văd nimic. Și nici voi nu vedeți. Sunt sigur că nu vedeți.